Salut, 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 bine v-am găsit, vă mulțumesc din suflet pentru invitație. Profit de această ocazie să urez și eu la mulți ani României, care a făcut 100 de ani. Bă, voi vă dați seama ce momente trăim noi în viața asta, am prins 100 de ani de România. Bine, e mișto dacă realizez chestia asta, pentru că am văzut un interviu cu un domn care a fost la Sfințirea Catedralei, sau Antoldu Babel, oricum îi zic eu. 50.000, totuși o treabă, aproape a sunat Tiesto și a zis, trebuie să fiu și eu acolo data viitoare. Păi vă dați seama că omul întrebat de o reporteriță, cum vi se pare catedrala, a zis, da, e frumos, e frumos. Și ce, despre centenar, ce părere aveți? N-am fost, încă nu l-am văzut. Păi vă dați seama că oamenii au zis că la 100 de ani de România este ca un cadou făcut României o catedrală. De asta aveam nevoie, de asta. România săraca n-are străzi, n-are spitale, n-are școli, dar are o catedrală. E ca și cum ai venit la ziua mea și mi-ai aduce șampon. Cam așa am simțit-o eu. Puteai să-mi dai când aveam păr, dar acum nu mai am. Degeaba iau șamponul când părul mi-a plecat. Degeaba faci catedrală când românii pleacă din țară. 5 milioane, voi vă dați seama? Avem 5 milioane de români plecați. Băi! 5 milioane, suntem peste tot! Și le mulțumesc din suflet pentru că ne-au primit cu show-urile în diaspora. Ocazie să-mi testez limba și să-mi testez limbile pe care nu le cunosc eu, de altfel. Secretul meu, eu mă înțeleg cu orice străin, dar secretul meu e că mă uit în ochii lui, insistent, și îl fac pe el să creadă că nu știe limba lui. Un fel de mentalist. În Spania... Eram sigur că mă descurc în Spania, pentru că am urmărit toate telenovelele cu maică-mea, știam Fiorella pe de rost. N-aveam cum și am zis, ce ocazie să arunc cuvinte aiurea. Le arunc. Într-o conversație zic tot ce am prins din Fiorella. Și eram la hotel și trebuia să mâncăm micul dejun și mi-a zis nevastă mea, lasă că-mi trebuie unde e micul dejun. Și a zis, ce mă, ești nebun? Și m-am dus, ea a ajuns după mine, recepționista era acolo și mi-a zis nevastă mea, vorbesc eu. Și am zis, caia-te. Și am zis, mujer, eu nu soy embarazada con nadie. Pero quiero mi comida. A donde estás? El breakfast. În momentul ăla, recepționista s-a uitat la nevastă mea așa, era din ochi, era la modul, te apreciez, femeie, că ai luat un om handicapat lângă tine. Fantastică treabă. Nu știu, nici nu mă descurc. Asta e șmecheria, că nu mă descurc nici în engleză, că zici, bă, românul pleacă în altă țară, ești în excursie, vorbești puțin în engleză acolo, Nu! Nu știu, pentru că am fost traumatizat la o oră de engleză, la jumătatea clasei a noua n-am suit în viața mea. Profesoara a venit și a zis, a vrut să fie crazy și a zis, hei, haideți să facem un exercițiu în care fiecare elev spune despre altul ce simte și alegem doar unul. Și Adina... Am să uit în viața mea. Nas mare privire rea. Adina a zis, yes, I would like to say something about Bordea. Profesoara a zis, what is about Bordea? N-a spus așa. Și Adina a zis, he stink. Și săraca profesoara a încercat să mă scoată și a zis, do you mean he uses a lot of perfume? Și aia a zis, nu, doamnă, puti. Profesoara a zis, in English, Adina, și aia a zis, în orice limbă, pute de te pe tine, credeți-mă. Singura chestie, am deprins, cred că, nu știu dacă ca orice moldovean, dar am deprins o capacitate de a vorbi în engleză ca și cum aș fi rus. Ceea ce în altă țară și prinde tatuaje, te face să obții chestii mult mai repede. În Grecia, umblam slip, tatuat tot, recuperator. Deci oamenii din Grecia era clar, e recuperator. Și în momentul când ai zis la hello, sir, I would like a șezlong for my wife. În secunda doi a luat șezlongul și a zis, this is it. Yes, put it under my wife there. Nu știu. În schimb, românii care pleacă în diaspora au trei lucruri care se gândesc când sunt acolo. În primul rând, familia de acasă. În al doilea rând, cum să facă bani pentru familie. Și în al treilea rând, să învețe limba de acolo, ceea ce e o chestie incredibilă. Am văzut români care știu norvegiană, am o mătușă în Nagano care vorbește japoneză. Dar avem români în România, născuți aici, crescuți aici, trăiesc aici. Păi nu vreau, adică nu că nu, parcă le lipsește treaba, e o încăpățânare. Hai să nu mai, am fost în Harghita.
Și am cerut o cola. Și am zis, sărumână doamnă, puteți să-mi dați o cola? Și aia a zis, nemto dom rumen. Bă, lasă-o în chiurtoș cola. Cola în toate limbile e cola. La voi cum e? Ciola? Se întâmplă, poate, să mai amestici limbile. Se întâmplă să mai amestici limbile cum se întâmplă cu românii care vin din Italia. Italiana e fatală pentru oameni. Deci, pentru noi românii, italiana e fatală. Se întorc alți oameni. Maica mea a fost 3 luni în Italia, nici nu s-a întors Mihaela, o chema Michela. Deci, vreau și eu mozzarella. Deci, mama, e caș, nu e mozzarella. Caș, caș. Bă, cum trebuie tu știi un cuvânt m-o-ț-ț-a-ra-ra-le-la, dar uiți, caș. A stat pe lângă bunica mea 3 zile, o luase și pe bunica mea flamă. Era chic, o zici, fătâmpit-o. Învață limba. Într-un fel, că mă gândeam, bă, suntem 5 milioane plecați, suntem peste tot oameni buni. Dacă, Doamne ferește, în turneul viitor, avionul cu care zbor se prăbușește pe o insulă nedescoperită încă, acolo e un român, vă jur pe cea mai sfântă, acolo e unul care zice, hai că avem grătar! N-avem nimic, dar avem grătar! Am făcut, am găsit fier, bam, bam, bam! Suntem peste tot. Sunt sigur că în momentul ăsta, că mi-a zis un prieten în Antarctica, nu sunt. Este unul. E unul de-al nostru, acolo îl văd. În șlapi, training și umblă așa pe la intersecții de eschimoși. Băiatu! Îți dau un pinguin? Îl pui la sani, așa miroase frumos. Hai să-ți dau o sani, e matriculată în Bulgaria, n-ai treabă cu ea, nu plătești taxe. Aștia suntem, suntem peste tot. Am plecat de aici, România a făcut 100 de ani și mulți pleacă de aici. O chestie incredibilă, vă jur pe cea mai sfânt. În Norvegia mi s-a întâmplat o treabă extraordinară. M-am dus să spălăm microbuzul cu care eram și am primul om pe care l-am văzut a fost român, care vă spăl eu. Eu am văzut că nu că era fumat, era spart rupt. După o oră jumate nu se întâmpla nimic cu microbuzul. M-am dus... El era sub microbuz. Și dădea cu un fâs-fâs. Și zic, ce, e tot un regulă acolo? Zice, aici, da, frate, dar pe planetă e mare dușmănie. Și, apropo, să spun o chestie, când am pășit în Bruxelles, practic, pe trotuar, când am ieșit din aeroport, primul om pe care l-am văzut, român, a făcut așa. Ha! Da! Ba! Ha! Ha! Mioara, vino, fă că... Știți, oamenii care nu știu cine ești, dar din cap, așa... Dar tu fă telefonul că-i bendeac aici. N-am putut să-i dezamăgesc, m-am prefăcut că sunt bendeac, am început să plâng. Fiți români, oriunde am fi, suntem. Am un prieten doctor care stă în România, e german și făcea, bă, cum? Voi n-aveți chestii și totuși vă păstrați întregi la cap. Cum? Și am zis, băi, Hans, noi avem o capacitate incredibilă. Românul are chestia asta de a face haz, de necaz. Noi așa am răzbit 100 de ani, că dacă nu eram, asta era țara. Umblam pe aici. În timp ce voi porneați 2 războaie mondiale, păi bunicii noștri culegeau via și spuneau o caterincă. Avem simțul umorului, vorbesc serios și știm să vedem partea plină a paharului, ceea ce e o chestie incredibilă și vă rog să nu o pierdeți. Și vă zic ultima treabă. M-a sunat bunica mea, eu de la ea am chestia asta cu partea plină a paharului. M-a sunat și mi-a zis, copchile, o vecină a făcut infarct și a venit elicopterul de la ea și să o ia, să o ducă la spital. Acum e bine. Și zic, păi și te-ai speriat, nu? No, din contră, prima oară când am văzut elicopter. Oameni buni, vă mulțumesc frumos. Și fiți români, oriunde ați fi și vă rog din suflet, nu vă pierdeți simțul umorului, că atâta avem. Arrivederci! Doamne, chiar mă bucur să fiu aici cu voi. Am primit directive de acasă. Salut, salut, salut. Trebuie să vorbesc puțin mai rar, pentru că pare că trag cocaină permanent și azi n-am găsit.
Și doi, nevastă mea mi-a zis să nu încep cu gluma asta, dar vreau să încep cu gluma asta. Este cea mai proastă glumă pe care am făcut-o de ceva vreme, pentru că în meseria asta trebuie să cauți glume, trebuie să faci, să faci, să faci, dar în situația respectivă șanteristul a ieșit din mine. Nu sunt mândru, deci mi-e jenă, deci o să zic acum. E o glumă care nici măcar nu trebuie să o termin. La un moment dat o să vă prindeți de ce s-a întâmplat. Vă zic, încă o dată zic, nu sunt mândru de ce am făcut. Stăteam acasă, liniștit, pe canapea. Nevastă mea făcea duș. Și a țipat la un moment dat, curge apă în duș. Și am zis, da, asta e ideea. Și a zis, nu, prostule, curge apă din duș, cheamă pe cineva. Și am chemat, am găsit un băiat, nu știu ce, și a venit la un moment dat cu un tub de silicon să izoleze pe acolo. În momentul în care omul a intrat în casă, a zis în felul următor, unde trebuie silicon? Bă, n-am putut să mă abținez. Livia! A venit băiatul cu siliconul. Cred că la doamna. Dar aveți doar un tub, că are două. Băgați într-unul, că îl folosesc doar de revelion. Sunt prost și mi-asum treaba asta. Vorbesc în aceeași zi, soacră mea mi-a dat mesaj și eu îi răspund soacră mele că am trecut-o în telefon, răspunde dacă ții la viața ta. Și mi-a zis în felul următor, Cătăline, am făcut zacuscă, îți trimit câteva borcane și i-am trimis înapoi, bună seara, virgulă, da, aș dori câteva. Și ea mi-a trimis înapoi, te crezi amuzant, bă? M-am uitat să văd ce dracu s-a întâmplat, a intrat tâmpenea aia de autocorect și în loc de bună seara am scris bună satana. Voi râdeți, dar nevastă mea n-a râs. 5 ore de shopping. Asta a fost pedeapsa. 5 ore de shopping. Mi-am văzut viața în fața ochilor. Bine, mă mai duc cu ea din când în când la asta, dar nu-i mă duc că vreau eu să mă duc. Te ai, ca moartea, n-ai de ales. Adică, oricât te-i ține, tot ajungi în mol. Acum nici măcar nu mai folosește cuvinte. Intră în casă și face... Și știu, cardul începe să țipe. Nu, stăpâne, nu! Nu! Hashtag rezist, hashtag rezist. N-ai tu. Și ajung acolo, dar culmea că se blochează în casă, zici că o strigă molul, e așa, e din când în când. Ah! O voce care face, Livia. Da, sfinte mol. Intră în mine. Dar nu veni singură, ia și prostul familiei cu tine. Nu zic, eu exagerez mult, am ocazia să studiez în mall, am ocazia să studiez vânzătoarele, pentru că sunt două tipologii de vânzătoare, le știți, sunt vânzătoarele astea din magazinele accesibile ca preț, alea mici a dracu de apar din pământ să moară măsa, deci intri și probați, mă apuci, zici că declanșez capcane. Recunosc că prima oară când am văzut o sărăcie de asta mică, eram și puțin așpițuit, am pus mâna pe cap și am zis, Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-mele tău, iartă-o, Doamne, iartă-o. Umblă, deci mai rău ca anaful, deci de anaf mai scap, dar de aia mică, probați. Și am probat, ce dracu să fac. Eram singurul bărbat, într-o rochisiclam. Și a doua categorie sunt alea din magazinele scumpe, le știți, pe alea cu greața în inimă. Bă, vomită în gând când te văd. Intre acolo și așa. Ah. Paula! A intrat un sărac. Ai scos tu capcanele de săraci aseară? De unde sunteți? Din Botoșani? Adu dezinfectantul, Paula. Cheamă-l pe domnul bătrân de la pază să-l muște. Să-i dea artrită cineva, să-i dea artrită. Bă, este psihologie tipic femeiască. Ochii aia care te desconsideră, te bagă într-un pământ al sărăciei. Te fac să te duci la ea să-i demonstrezi că nu ești un terminat. Tu știi, ești bai de capul tău. Tu ai intrat acolo, ai crezut că e Buddha, dar nu era. Și te fac să te duci la ea să-i spui vreau tot. Probați? Măta probează, Cătălin nu probează. Nici Cătălin, nici soția lui nu probează. Cu ce plătiți? Tot te dreacu să te ia. Alo, banca, vreau și eu un credit. Au sărit 3 bluze pe nevastă. Veniți repede. E greu. Eu exagerez mult în stand-up. Eu nu mă duc nevastă mea la shopping ca o corvoadă. Mă duc din iubire. Este iubire. Sunt un bărbat care iubește și sunt simplu în iubirea mea. Ca orice bărbat, nu-mi fac probleme cum o iubesc, cum nu știu ce. Ei, femeia citește cărți. 12 pași să ajungi la el. Cine-i străinul din dormitor? Păi eu când am văzut cartea cine-i străinul din dormitor, în dormitor la noi, m-a luat și pe mine flamă. Avem un străin.
Și mi-a dat, a venit într-o zi și mi-a dat o carte și a zis, citește-o, că tu ești o maimuță în dragoste. Tu vii și îți faci nevoile. Băi, informează-te, handicapatule. M-a băgat într-un fel de țarcă al cititului și făcea, citește, citește, citește. Ai citit? Am citit, ai înțeles ceva. Pua! Altfel te văd, mi-ai deschis chakra. Era rea cartea, doar că era dubioasă pentru mine ca bărbat. Era pe capitole despre relație în general, dar era despre timp liber, despre iubire, despre ceartă, despre dracu să mă ia. Dar era un capitol despre sex. Și cei doi psihologi care au scris cartea spuneau în filmător că tu ca bărbat ești locomotiva relației. Tu trebuie să iei frâile. Tu trebuie să înveți, să-ți înveți soția, să vezi ce fantezie are soția ta. Dar fără să știe că tu știi, s-o surprinzi la un moment dat, prin jocuri, prin chestii, să afli. Greu! Și să aduci cumva în pat ce-ți place ție cu ce-i place ei. Să vă combinați. Să fie o jumătate, un yin și yang. Și am făcut. Eu neavând timp am întrebat-o, băi, care e fantezia ta sexuală? Și mi-a zis, bă, aș vrea role-playing la un moment dat, asta înseamnă să fie altcineva. Perfect! Am lăsat-o o lună să uite. Și peste o lună am intrat în casă. Nevastă mea era la bucătărie, spăla o în vas. M-am proptit în fundul ei. Ea s-a panicat, a zis, hei! Ce vrei, Cătăline? Și a zis, nu sunt Cătălin. Dar cine ești? Sunt Maximilian. Vă jur că e cel mai lung nume pe care îl știu eu și am zis că trebuie să am ceva lung măcar în nume. Și a intrat în jocul meu, sărac, a intrat în jocul meu și a zis, ce vrei, Maximiliane, de la mine? Ce vrei, Maximiliane? Și a zis, taci, taci! Dezbracă-te! S-a dezbrăcat. Și am zis, ia joystick-ul ăsta, facem o FIFA 2017. E greu. O relație trebuie ținută cu prețul vieții tale. În aceeași carte spunea să nu subestimezi femeia și orice femeie are un gram de nebunie în cap. Eu n-am crezut asta. Eu n-am crezut și m-am izbit de nebunia soției mele într-o dimineață la ora 9, când eu mâncam micul dejun. Eram liniștit. Eu cu mine și cu micul dejun. Perfect era. Liniște. Și am simțit că vine. Că întâi bate un vânt rece. Și după aia am văzut în lingură o făptură lângă mine cu părul în toate direcțiile. Ochii bulbucați, semn că ea deja se enervase. Deci ea din somn s-a enervat. Ea din vis a făcut... Ține-mă, Doamne, ține-mă! Și mi-a zis așa. M-am gândit. Eu când aud m-am gândit, mă c*** pe mine. Pentru mine nu există ceva mai periculos decât m-am gândit. Pentru mine m-am gândit echivalentul Allah Akbar într-un aeroport în Franța. Cam așa mă simt. N-are cum să fie ceva bine după m-am gândit. Nu există. Și așa s-a gândit. Ok, haolu. La ce te-ai gândit? Știi ce-ți fac eu ție, Cătăline? Făcea ca un bodyguard nebună. Știi ce-ți fac eu ție, Cătăline, dacă tu mă înșel pe mine? Și am zis, ce? A, n-ai zis că nu mă înșel, mânca... Direct ce? Păi, oameni buni, n-aveam nicio șansă. Eram naționala României de fotbal în orice campionat. Nu știam ce se întâmplă. Și am zis, bă, nu te înșel. Normal că nu te înșel. Și chiar nu cred în înșelat. Nu cred în bărbații care înșeală. Măcar dacă înșelați, trebuie să-ți asumi asta. Vorbesc serios, că sunt oameni care zic că a fost o greșeală, pui. Nu e o greșeală, a fost un accident. Nu e accident. Accident înseamnă să te împiedici să cazi, să-ți rupi piciorul. A, m-am împiedicat și am găsit într-o păsărică. Cine a pus-o mai aici? E a treia oară azi când cad și intru în păsărică asta. Nu se poate așa ceva. Asumă-ți! Și n-am să-mi înșel niciodată nevasta. Și ea știe. Doar că în capul era negură. Și în cap mi-era curiozitate. Și am zis, totuși, ce mi-ai face dacă mi-ar lua Dumnezeu mințile? Și mi-a zis în felul următor. Dacă tu mă înșel pe mine, Cătăline... Și știu că n-o faci, că simt, făcea, simt. Toate simțim. Nu știu cum dracu simțiți, de-aba parcați o mașină, dacă e vorba să-l simți pe el. Astral. Vă conectați la îngeri care vă zic, te înșală. Știu, Gabriel, știu. Nu-l trăzni, adu-l acasă, adu-l acasă. Și am zis, ok, dar dacă totuși Dumnezeu mi-ar lua mințile, ce mi-ai face? Și mi-a zis, dacă tu mă înșeli pe mine, Cătăline, în timp ce tu dormi, îți lipesc penisul de stomac cu superglu. Și îți poftim? Ei, mă rog, până unde ajunge, nu intrăm în detalii. Și asta de ce-i face una ca asta? Și aici intervine nebunia unei femei.
Pentru că tu, Cătăline, te vei trezi dimineața cu penisul lipit de stomacul superglu, vei avea erecție cum aveți toți, pielea se va întinde, ea se va îndrepta în sus și tu te vei singur în gura ta. Asta o să faci. Băi! Aveți grijă! Faci ce spune ea, îți bagă gânduri în cap. Nu vă pune, sunt malefice, vorbesc serios. Și dacă nu mă credeți că facem ce spun ele, vă dau un exemplu. Avem un român care a urcat pe Everest. Primul român care a urcat pe Everest. 8848 de metri, a urcat fără șerpași, fără oxigen. Fantastică treabă. Știți ce a făcut omul ăla când a ajuns pe acoperișul lumii? A dat un telefon. Asta înseamnă femeia. Tu când ajungi, mă suni. Păi vă dați seama că nu putea să respire și a zis, da, am ceva de făcut. Altfel. Fără aer mai supraviețuiesc, da. Am ajuns. Bine, să iei niște banane când cobori. De unde dracu să iau banane? Sunt pe Everest. Găsești un supermarket. Sunt peste tot. Bine că scuze avem. E important să iubești în viața asta. Vorbesc foarte serios. Eu exagerez foarte mult, dar am să iubesc soția forever and ever. Și mi-am pregătit o glumă de final de viață. Atât de prost sunt. Și vă dau, băieți, ascultați-mă, vă provoc să faceți ca mine. La sfârșitul vieții, lăsați-le să uite momentul ăsta, lăsați-le, că o să-l uite. Și la finalul vieții, eu așa mi-am plănuit. La 98 de ani, Doamne ajută, ea oricum o să trăiască încă 5 ani după aia, că e pensie de urmaș. E un must, n-ai cum, are pensie, mai stau. Dar, pe patul de moarte, mi-am pregătit o glumă. Vă jur, vă jur, o să mă scap pe mine, nu o să pot să respir, dar o să o fac. Pe patul de moarte și vă provoc să faceți la fel. O să stai și am să o chem la căpătuiul meu și am să spun, Livia! Te-am iubit! Din tot sufletul meu. Ești singura femeie pe care am iubit-o în viața asta. Și am ascuns 100.000 de euro în... Vă jur! Vă jur că Dumnezeu personal o să vină să bată palma cu voi. N-am crezut că o faci. Dă-te-mi prea fericit. Tot ce am spus eu sunt exagerări. Vorbesc serios. Iubirea e tot ce contează pe lumea asta. Dacă ai găsit-o, ai grijă de ea. Dacă n-ai găsit-o, caut-o. În rest, tot ce am spus eu sunt detalii. Vă mulțumesc din tot sufletul. Gata! Bună seara! Vă mulțumesc frumos! Pentru aplauze n-am făcut încă nimic. Chiar mă bucur, chiar mă bucur să fiu aici. Vreau să vă dau energia asta. Sunt un om bucuros în general. Înainte să vin la emisiune, i-am zis bunicii mele, mă duc la umor. Bunicii mei a zis, e o minune. I-am zis, nu e o minune, că nu o să merg pe apă până acolo. Adică o să fie... O să fac ceea ce știu eu cel mai bine să fac. Pentru că nu cred în minuni, cred în voi, cred în publicul de stand-up, cred în mine, în primul rând, că am muncit la chestia asta o grămadă de vreme. Cred în mine, nu cred în minuni. Când am via Cotabit să mă sună bunicii mei, a zis, e o minune. Nu e o minune. Sunt niște doctori și un milion de ani de studii în spate. Oamenii aia trebuiau scoși la televizor și premiați fiecare doctor în parte cu un milion de euro, că e primul caz de Jon Snow vreodată. L-au ridicat. E și voința lui, dar și trebuia să însoare oameni. Nu e o minune. Minunea ești tu, nu există minuni. Mă combate cu treaba aia, mă sună câteodată și spune, copchile, ai văzut că a plâns o icoană undeva? E mama e dacă pe tine te-ar lega cineva într-o biserică și te-ar mozoli 6.000 de babe pe an, tu n-ai plânge? Că babele nu folosesc tic-tac. Și-s respirația aia de babă? Cernobâl, îi zic. Te stopește sufletul. Îți arde grăsimea, eu așa am slăbit, că mă iubește bunica mea. E simți când vine bunica ta, întâi cad cior din copac, așa. Vine o doamnă în vârstă. O proteză malefică. Nu cred în minuni, cred în mine. Sunt un om optimist, sufăr de chestia asta, încă din liceu am. Țin nevoia să găsesc ceva bun în orice, vorbesc serios. Deși am citit undeva cum că oamenii pesimiști par inteligenți, domnule. Cu cât e unul mai pesimist, cu atâta pune rău în față, știe el ceva. E
Cu cât unul stă mai trist într-un colț al camerei, gândește-te. Cu cât ești mai optimist, cu atât ești considerat mai idiot. Nu mă bag în nimeni în seamă, să mor dacă nu. Sunt atât de optimist încât am făcut două spectacole în pușcărie, Timișoara și Arad. Toată lumea mi-a zis, nu te du acolo. De ce? S-ar putea să o sun extraordinar. Cum credeți că am ajuns la Capatos? Și a fost concurență. Nu trebuie să gândești negativ, vorbești serios, trebuie să ai simțul umorului, trebuie să ai încredere în tine. Nimic nu ți se poate întâmpla rău dacă tu ești stăpânul tău, să-mi bat picioarele, că nu există așa ceva. Trebuie să fii recunoscător, trebuie să fii fericit, trebuie să găsești ceva bun în orice, pentru că țara te vrea nefericit. Nu sta și da, aveți dreptate, nu, lasă că... Înnebunești, dacă n-ai simțul umorului, înnebunești, că deschizi televizorul și vezi prea fericiți care se uită... Ăla de la Constanța, prea fericitul Spagoveanu, care merge la control judiciar cu bodyguards, preoți lângă el, n-ai cum să n-ai simțul umorului, că înnebunești când vezi așa ceva. Și avea și atitudinea aia, era la modul, procurare, da, crede și nu cercetăm în... Asta-i țara, țara te vrea jos. Țara te vrea nefericit, luptă, nimeni n-are grijă de tine în afară de tine. Am auzit cea mai șmecheră glumă posibilă de la un taximetrist. E gluma lui, nu e a mea. Ci că stătea în trafic, toată țara stă în trafic. De asta nu se mișcă nimic, suntem bară la bară încă. Și cum stătea în trafic de 6 zile, la un moment dat în fața lui era o mașină de poliție. Poliția a făcut dreapta pe interzis. Taximetristul a zis, bă, ce idee bună. A intrat și el pe interzis. Până la urmă era siguranță și încredere. Era sigur și avea încredere că e mult mai scurt pe acolo. Până la urmă omul vrea să-și vadă copii. A intrat pe interzis după poliție. Și aceeași poliție l-a oprit pe taximetrist. I-au dat amendă. Și în timp ce polițistul era la geamul lui și îi bătea de geamul jos, ăsta a dat geamul jos și cu ochi de căprioară s-a uitat la el și a zis, dar ce s-a întâmplat? Și polițistul i-a zis, cum ce s-a întâmplat? Ați intrat pe interzis. Auleu, nici dumneavoastră n-ați văzut semnul. Asta-i gândirea, că altfel o iei razna. Vorbesc serios. Există un singur subiect care m-ar fi putut obor în viața asta. Vorbesc foarte serios. Subiectul, n-am vorbit despre treaba asta, dar o să încep acum că sunt la televizor. Faptul că n-am avut tată ar fi putut să mă doboare, deși nu mă victimizez, sunt moldovean la noi. Cine-i taică-tu? E întrebare la bacalaureat, sincer vă zic. Panică în ochii lor. Cine-i taică-tu? Hai să... Băi, și mi-învățasem și Rebreanu. Ion e tata. Nu trebuie să te victimizez. Sunt omul care sunt în ziua de azi pentru că n-am avut tată și sunt recunoscător într-un fel pentru treaba asta. Simt nevoia să aflu adevărul. Am simțit nevoia să aflu adevărul. Am întrebat-o pe bunica mea care mi-a răspuns foarte simplu. Copchile s-a îmbătat, a intrat într-un dulap, nu l-a mai văzut nimeni. Altfel am văzut filmul Narnia după treaba asta. Trebuie să vină la final, nu vine. Și n-am de alea, adică îmi proiectez, mă gândesc, jumate din sufletul meu se gândește cum ar fi să-l văd, cum ar fi să apară. Dar n-am de alea sensibilisme la modul că el apare pe un cal alb, mă strigă, Cătălin, el mă schimbă pentru prima oară, știi, e un moment de ala. No! Sunt zgârcit și materialist în același timp. Socotesc, sunt 18 ani de pensie alimentară neplătită. Primele mele cuvinte o să fie bitch, better have my money. Nimic nu trebuie să te doboare. Vorbesc serios, nimic. Am avut cine să mă crească. A fost bunica mea care îi sunt recunoscător. Și am să-i fiu recunoscător toată viața. Mi-am tatuat-o pe mână, atât de recunoscător sunt. Și am să mă tatuez din cap până în picioare. Nu contează ce zic oamenii. Că atunci când te tatuezi, tot să ce o să faci cu el la bătrânețe. Să ajung eu să-mi fac griji din cauza. 85 de ani pe un pat de spital plin de ciroză, nu mi se mai scoală, dar cum scot eu asta? Cum mă duc eu la Sfântul Fuego ca un nenorocit satanist? Dacă mă pune să-mi podobesc bradul cu dinamită pentru eternitate. Am de gând să mă tatuez din cap până în picioare pentru că sunt idiot. Am de gând ca ultimul tatuaj să fie pe chelie un om care tunde iarba. Asta e planul meu în viață. Și când mă îmbăt să fac Miguelito, trabajo. Vreau să mă distrez cu chelia mea.
zona din care am venit. O să-i fiu recunoscător. Tot ce înseamnă comedie la mine e din Moldova. Tot ce înseamnă o moldoveanu, iubesc. N-are cum să nu-ți placă ce e acolo. Este comedie pură. Vreau să vă zic o întâmplare tristă în mod normal, doar că se întâmpla în satul în care am crescut, în Toderen, județul Botoșani. Bunicul meu a murit, Dumnezeu să-l odihnească, și la 6 luni de zile bunicul meu a făcut o pomană. Da? O chestie tristă în mod normal. Babele au făcut și la 3 luni, nu mai aveau răbdare. A fost un fel de trailer, a fost un fel de uite sandwich, o să facem peste încă 6. Dar nu bem tot acum. Ca să înțelegeți de unde vin eu și cât s-a băut la pomana bunicului meu, bunica mea a cumpărat pentru pomana asta 10 litri de vin alb, 10 litri de vin roșu, 6 baxuri de suc vișinată, 14 sticle de vodka și o șampanie. 2 ore a ținut pomana. La final au rămas 6 baxuri de suc. Vorbesc foarte serios. Nu că nu s-au atins de suc. Când apărea o sticlă de suc în cadrul, se distuc. O baba pe primul ei pahar de cola a crezut că e apă cu doliu. Da. A fost genial. Și altă babă, ca să înțelegeți mediul ăla și ca să înțelegeți cam cum am fost crescut eu în timpul unei pomeni, da? Încă o dată zic, o chestie tristă, o babă țapănă, mi-a ies o glumă genială. S-a uitat la mine, eu fumam o țigară că eram stresat, trebuia să plec la București, și s-a uitat la mine și a zis, copchile, te văd că fumez. Și eu acum vreo 40 de ani am fumat într-o seară 3 țigări și am băut 2,5 litri de țuică. Mi-a fost un rău a doua zi. De atunci n-am mai pus țigară în gură, bă, copchile. Îți recomand la fel. Nimic nu trebuie să te doboare. Ascultați-mă, e foarte important. Faptul că m-am însurat, foarte mulți bărbați se tem de însurătoare, ca de o corvoadă, ca de o închisoare. Nu e chiar așa. Căsătoria te călește. Nu mă mai tem de nimic în afară de nevastă mea. Înainte mă temeam de căcaturi. Șeri, hai să, șeri. Uite, așa merg prin viață. Dați! Ce se poate întâmpla, prieteni? Cad stânci pe Valea Oltului. Să cadă! Nimic mai puternică decât frica de nevastă. Nu există nimic pe lumea asta. Culmea că la starea civilă nimeni nu-ți dă un hint așa din ochi sau... Bine, eu când m-am însurat, ofițerul de stare civilă era o femeie. A turuit textul. Deci n-am știut ce s-a întâmplat. Răbdă! Eram cu un prieten. Ce am făcut, mă? Te-ai însurat. Când? Am crezut că țipă la mine, am zis, da, de reflex. Dar am fost la un prieten la starea lui civilă și ofițerul de stare civilă era un bărbat. Parcă îi dădea timp. Și se uita numai în ochii lui, era așa. Subsemnatul. Vrei. Winter is coming, crede-mă. Nimic. Ascultați-mă, însurătoarea nu e așa rea. Nu te mai tem de nimic, vin ruși în ruși. O să fiu Igor, da. Ia intră încălțat în sufragerie, mă. Intră. Nu, stai liniștit că nu te omoară. Întâi se joacă cu tine. După aia te omoară Putin, cât e Putin. Femeia este Dumnezeul tău, nu le subestimați, ascultați-mă. Femeia trebuie iubită, respectată și să te tem de ea de t-aș pe tine. Fii în gardă tot timpul, nu te lăsa că șmecher, nu e șmecher. Ele au răbdare, noi n-avem. Stă, te urmărește, te prinde. Ține-i mintea ocupată, o femeie n-are timp să, n-are voie să se plictisească. În momentul în care s-a plictisit, a început să gândească. Tu nu vrei să gândească. La ce se gândește? La tine. Tu nu vrei să se gândească la tine. Plimbo, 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 plimbo. Do la mare, do la munte, do la stand-up, do la film. Plimbo, plimbo, plimbo. Ia o să zică, Doamne, cât mă iubește. Nu te iubește, ăla e un bărbat precaut. Ăla e bărbat precaut. Pentru că în momentul în care neuronii ei se plictisesc, vin spre tine așa. Ești vrasă, nainen, tu nu vrei să fii Polonia. Polonia, de fiecare dată. Suntem o țară mare. Ai grijă de tine. Ține-te în gardă, fii acolo. Nu mai căutați adevărul în relație, că mor grau, vreau adevărul, bă, fel de adevăr, adevărul doare. Eu nu vreau ca nevastă mea să-mi spună exact ce crede despre mine, deși o face.
Pentru că sunt două tipuri de adevăr. Alea spuse direct, bă, nu ești bun la pat, sau alea în glumă, când vede că te-ai supărat și e... Am glumit! No. Știți cum mi-a zis soția mea că sunt prost la pat, deși eu știu că sunt prost la pat, că de asta fac comedie, că am frustrări. Nu mi-a dat în scris, subsemnata Bordea Livia, cred că ești prost la pat. Aia e, nu se poate face nimic, i-a răspuns eu, e România, punct. No, a ținut să-mi spună printr-o glumă. E genială gluma. Dar m-a durut, m-a tăiat pe față. Veneam de la mare. Trebuia să ajungem la film la ora 9 seara. Am intrat în București la ora 7. Ea s-a uitat la mine și mi-a zis, nu mai ajungem la film. Și am zis, cum nu mai ajungem la film? E ora 7. Păi gândește, până ajungem acasă să faci 8, până fac duș să faci 8.30, până facem sex să faci 8.33, când mai ajungem? Nu i-am uzi... No! Și a văzut că m-am supărat și a zis, hai mă, că am glumit, ce... Hai 8.37, că trebuie să te mai dezbraci. Nu-i cere adevărul. Câteodată, doar câteodată, odată pe an sunt șmecher. Odată pe an fac un c**t de care nu sunt mândru public. Dar vi-l zic. Odată pe an îmi recuperez bijuteriile, să-mi bat picioarele. Odată pe an, eu dau. Și vă zic ultima oară când s-a întâmplat treaba asta. Era 8 seara, stăteam în casă, mă uitam la televizor, liniștit, pe canapea, eu cu mine. Nimeni. Perfect. Neuronii mei zburdau, era genial. A intrat a mea în casă. Direct m-a luat cu tot ce a făcut ea în ziua aia. Ba, direct mă simțeam pus capră și făcea păreri. Și o plănuisem, ascultați-mă, o plănuisem că nu sunt un om spontan. Nu. O plănuisem și am zis, e perfect momentul. Băieți, ascultați-mă, faceți ca mine o dată în viață. În timp ce ea vorbea, am lăsat-o să vorbească. Nu că am lăsat-o să vorbească. O instigam să zică mai mult. Și după aia... Nu! No! Și turuia. Și după 40 de minute am făcut treaba asta. Livia! S-a speriat săraca, vorbesc să zic, Cătălin, ești în regulă? Doamne, mă doare fix în... Vă mulțumesc frumos, aveți grijă de voi, e cel mai important pe lumea asta.